E din ăla care dai boom, boom, boom. E efectiv foarte rapid la fight. Păpuci! Oh, ce s-aude? S-aud pași. S-aud pași afară. Ah! Bă, ce bă, what? Bă, ce mă spărea, mă, de Rudolf! Bă, what? Tu ce, mă, ce, doamne, Rudolf, cu... Bă, are corne cu... Ha? Ce, doamne, are corne din alea de copac de Crăciun, mă? Are nasul roșu, mă, Rudolf! Salut tuturor! Aș dori să vă anunț că indiferent de aventura lui Clorna, eu mă opresc la sezonul 4, motivul este aici, nu se merită să-mi pierd timpul, chiar dacă Clorna ajunge la episodul 90. Închei această serie la episodul 60 din sezonul 4, îmi pare rău dacă v-am dezamăgit, mai bine de nu începeam.